Iartă-mă, Românie, țara mea, iartă-mă că am plecat așa, departe, peste hotare îndepărtate, de lume, țări parcă uitate. Iartă-mă, te rog, de poți, țara mea de suflet, țara mea de dor, plâng fierbinte când de tine mi se face dor. De suntem plecați, peste ale tale hotare, noi, cei din diaspora, te iubim tare. Noi, cei plecați, suntem între două hotare. Noi suntem pe veci, blocați între două lumi. Între Românie, plină de amintiri, și într-o țară nouă în care am ales să locuim, să fim. Îmi este dor de limba mea, îmi este dor de al meu popor, îmi este dor o horă să mai joc. Îmi este dor până și de baba cu semințe de la colț. Oh, dar mai ales de sărbători, mi se face așa un mare dor. Spune-mi tu, cum să nu-mi fie mie dor de tradițiile noastre și de cetele de fișori, de colindele care se cântă pe la noi, de la plăcintă înainte, așa e o vorbă pe la noi. Plăcintă cu brânză, dulce, sărată sau chiar și de varză. Până și de cucuruzul copt mi-e dor, ca să nu mai zic de o sarma sau de o salată de beof, de roșia cărnoasă, cea autentică românească, de mirosul de ceapă, de cozonaci, cornulețe sau pandișpanul de casă, de galete sau nucușoare din forme, nu mai zic, de o supă de găluști de la bunici, de poale în brâu și de covrigi. Toate astea, dragă Românie, nu le găsesc aici printre străini, iar de Paști nu mai vorbesc. Ochii ca de broaște pe monitor mi se lipesc și văd online biserici cu oameni pline care se îmbulzesc să ia lumină. Pe preotul parcă l-aud strigând, Hristos a înviat, oameni buni, iar noi toți la oaltă într-un glas strigăm, chiar de ne aflăm la distanțe mari, pe monitor. Adevărat a înviat și lumea întreagă s-a binecuvântat. Mi-e dor de schituri și de mănăstiri, mi-e dor de locurile pe unde eram copil, mi-e dor de jocurile pe care le jucam, mi-e dor de o moară sau chiar și de un țintar. Mi-e dor de capră sau de lapte gros și să se ferească Sfântul de-ți sărea în cărcă unul mai forțos. Mi-e dor de dedelușul de la bloc cu toții care strigam într-un cor pârtie și ce șotron cu creta colorată pe asfalt mai desenam și ce leapșa mai jucam. Deci, după cum vezi tu, măi dragă țara mea, de toate astea mi se face dor. De muzica populară, mi-e așa un dor de o nuntră tradițională care se joacă până în zori, de o mireasă furată sau chiar și de o soacră împăiată. Tu, iartă-mă de-am plecat, dar nu te-am uitat. În casă tricolori eu am și ia noastră când o îmbrac simt că sunt din nou acasă. Nu mă judeca, române drag, cel care acasă ai rămas. Ca să pleci în lume, îți trebuie mult curaj, frate drag. Dar cei plecați sunt numărați, căci ei sunt sol și vestitori ai României de peste hotar, ca prin lumea întreagă România să nu fie uitată pe hartă. Iar cu străinii, când ne împrietenim, vorbim despre tradiții, despre cultură, despre istorie și despre glie, despre credință și despre mântuire. Nu ne ignorați doar pentru că am plecat. Suntem cu voi în suflet și peste hotar. Și nu știu dacă, drag române, te-ai întrebat vreodată ce-o simți un român care-i plecat de acasă și aude lângă el vorbindu-se limba românească. Îți spun eu, române drag, cel ce ne aștepți tu acasă cu mult dor în prag, când auzi
că cineva vorbește limba ta, simți că te-ai născut iar, iar lacrimile-ți curg pe obraz, fără măcar să ai habar. Vorbim la toți despre Carpați, despre Dunăre, despre mare, despre închisorile comuniste, care cei de acolo închiși odată au ajuns la o mare credință. Române drag, Românie, țara mea de suflet, sunt multe de povestit, dar te iubit, Românie dragă, cu toți te iubim. Te iubesc, Românie, țara mea de suflet, în limba română eu mă rog la Hristos, în limba română vorbesc la psiholog, în limba română eu scriu, în limba română sufletul mi-e viu. La revedere, țara mea de dor, mă voi întoarce la tine ori de câte ori mi-este dor. Pentru că ție ți-am dat tot ce am eu mai de preț, copilăria și sufletul meu din piept. Te rog și eu acum ceva, Românie, țara mea, ai grijă de oamenii tăi, păzește-i, măicuță sfântă, oriunde ar fi ei, în țară sau afară, noi toți suntem o familie dragă. Și te-aș mai ruga însă ceva, Românie, țara mea, nu mă uita, te rog, așa cum nu o fac nici eu.